Bună ziua, dragi prieteni! Sunt Olga și vă spun bine ați venit la Secretele Grădinarului. Astăzi vom vorbi despre ceva frumos, despre Begonia rex sau Begonia king, cum se mai numește această plantă în popor. Vom vorbi despre îngrijirea acestuia și ce condiții preferă ea, dacă este vorba de sol, lumină, umiditate și temperatură. Între timp puteți să vă abonați la canalul meu, apăsați pe clopoțel și alegeți toate notificările. Și nu uitați să apăsați pe like dacă acest video este util și interesant, iar noi începem. Begonia rex face parte din familia Begoniaceae. Există sute de varietăți de Begonia rex și iată, am aici 3 exemplare care îmi sunt foarte dragi. Această begonie se numește Evening Glow. Uitați-vă cât de frumoase sunt frunzele acesteia. Sunt pur și simplu minunate. Această begonie se numește Inca Red. Frunzele acesteia sunt de un roșu burgunde cu margini aproape negre. Și al treilea exemplar pe care îl am eu se numește Maui Sunset. Uitați-vă ce frumoase sunt frunzele acesteia. Sigur că dacă mă întrebați care dintre aceste flori este mai frumoasă, nu vă pot răspunde la această întrebare pentru că toate 3 sunt absolut minunate. Și vă recomand din toată inima, dacă nu aveți până acum nicio plantă de Begonia rex, vă recomand, pentru că ea este ușor de îngrijit și aspectul acesteia cu siguranță, cred că ați văzut deja și dumneavoastră cât de frumoase sunt ele. Și începem cu îngrijirea lor. Cum le îngrijim în așa fel încât să ne bucurăm de frumusețea lor? În primul rând vorbim de umiditate. Begonia rex preferă umiditatea crescută. Dacă vorbim de umiditatea aerului, atunci aceasta trebuie să fie cuprinsă între 60 și 70-80%, de la 60 până la 80%. Această umiditate este destul de greu de obținut în condiții de casă, mai ales pe timp de iarnă, atunci când caloriferele noastre sunt pornite și aerul este uscat. Ce se recomandă în cazul acesta? Punem begoniile noastre într-un loc și lângă ele plasăm o tăviță cu apă. În această tăviță punem și niște pietricele și atunci apa din tăviță se va evapora și begoniile se vor bucura de această umiditate crescută. Dacă vorbim de sol, de umiditatea din sol, aici lucrurile stau puțin altfel. Îi place și un sol umed, însă ea nu suportă umiditatea excesivă în sol, pentru că în cazul acesta rădăcinile ei pot suferi și este foarte ușor să pierdem begonie, orice begonie, că este Begonia rex sau altă variantă de begonie, o putem pierde din cauza umidității excesive din sol. Tocmai de aceea se recomandă în primul rând, să avem ghivece cu găuri de drenaj de dimensiuni mari. Dacă ghiveciul în care aveți dumneavoastră begonia, dacă acest ghiveci nu are găuri de drenaj mari, atunci trebuie să mai adăugați câteva găuri ca apa, atunci când o udați, ca apa să iasă complet. Cum udăm begonia? Pe timp de vară, atunci când este mai cald și vremea este caldă și în casă este mai cald, atunci ar trebui să o udăm o dată la 2-3 zile. Dar pe timp de iarnă, dacă nu este foarte cald în încăpere în care o țineți, atunci begonia se poate uda o dată la 5-6 zile, dar și în cazul acesta trebuie să fim foarte atenți. După ce am udat-o, trebuie să verificăm substratul cam o dată la 2-3 zile și dacă îl simțim cu degetul, dacă substratul este uscat la suprafață, să știm că a venit momentul să udăm begonia. Atunci când o udăm, așteptăm ca toată apa să iasă prin acele găuri de drenaj și abia atunci o punem înapoi, pentru că în așa fel ne vom asigura că apa nu va rămâne în sol. Și iată, încet am ajuns și la sol. Ce soluri preferă begonia? În primul rând, solurile trebuie să fie extrem de ușoare. În acest caz, dacă de exemplu ați cumpărat o begonie și la un moment dat doriți să-i schimbați ghiveciul pentru că rădăcinile deja ies pe afară și trebuie să luați un ghiveci mai mare, atunci puteți cumpăra un substrat special pentru begonie, ori puteți să-l faceți chiar dumneavoastră. Luați, de exemplu, turbă din comerț. Turba trebuie să fie acidă spre neutră. Normal, begonia preferă un pH
între 5,5 până la 6,5, cam așa. Și în cazul acesta luați turbă pe care o amestecați cu perlit. Pentru că și perlit va ajuta ca substratul să fie și mai ușor și ca apa să iasă și mai ușor prin acest substrat și să nu stagneze în zona rădăcinilor. De asemenea, trebuie să avem mare grijă la sol ca acesta să conțină și materie organică. Și iată am ajuns și la fertilizare. Cum fertilizăm begonia? Begonia se fertilizează o dată pe lună, din primăvară până în iarnă. În cazul acesta putem cumpăra, sunt fertilizanți, sunt îngrășăminte speciale pentru begonie sau pentru alte plante care sunt decorative prin frunze. Dacă căutați în comerț astfel de îngrășăminte, ele sunt foarte ușor de găsit. Sau atunci când pregătiți substratul, puteți să adăugați și vermicompost. Cam o treime vermicompost și restul puneți turbă și perlit. Și în cazul acesta, acel vermicompost de asemenea va ajuta begonia o perioadă, cu siguranță ea fiind în spațiu închis, trebuie pe urmă să intervenim iarăși să o fertilizăm. Iată, am ajuns și la lumină. Ce lumină preferă begonia? Unde trebuie să o amplasăm în așa fel încât ea să nu sufere și să ne bucure cu frumusețea ei? Trebuie să o amplasăm undeva într-un loc foarte luminos. Dar geamul respectiv, unde punem begonie, trebuie să fie ferit de razele directe ale soarelui. Adică geamul care iese în partea de sud nu ar fi potrivit pentru așa ceva. Căutați, de exemplu, acele geamuri care ies pe partea de sud-vest, sud-est sau est sau vest, dar important este ca să fie lumină cât mai multă. Și atunci ea se va simți bine. Dacă soarele va bate direct pe frunzele begoniei în jurul prânzului, atunci riscăm ca frunzele să fie arse sau florile de asemenea se pot arde din cauza soarelui prea puternic, mai ales în jurul prânzului. Dacă begonia va sta undeva la umbră sau undeva la semi-umbră și cu puțină lumină, atunci riscăm ca ea, în primul rând, ca ea să-și piardă din culorile ei, frunzele ei nu vor mai fi atât de colorate, ele vor fi mai palide. De asemenea, tulpinile vor fi foarte alungite și frunzele vor fi mici. Ea, ca și dacă vă aduceți aminte când am vorbit despre alungirea răsadurilor, același lucru se va întâmpla și cu begonia. Dacă o punem undeva la umbră sau la semi-umbră, acolo unde lumina este insuficientă, ea va tinde către soare și nu va avea acea lumină de care are nevoie și atunci ea va fi foarte alungită, își va pierde din aspectul ei decorativ și cu siguranță ea va suferi. Tocmai de aceea avem grijă ca begonia noastră să stea acolo unde ea va avea destulă lumină. Și am ajuns la înmulțire. Înmulțirea begoniei rex este foarte ușoară. Ea se poate efectua în primul rând prin butășire, adică alegem o plantă din ghiveci, că aici avem mai multe plante, alegem o plantă, o tăiem la bază și o punem la înrădăcinat într-un substrat umed. A doua variantă este înmulțire prin frunze, adică putem tăia o frunză și pe urmă de asemenea o îngropăm ușor într-un substrat umed și vom obține o plantă întreagă dintr-o singură frunză. Iată aici avem un exemplu. Din această frunză pe care o vedeți aici, iată din această frunză a apărut toată această plantă. Este foarte ușor, doar că trebuie să avem răbdare. Și a treia variantă este despărțirea rizomilor, adică dezgropăm toate aceste plante apărute și pur și simplu le despărțim și le transplantăm în ghivece separate. Și așa putem obține plante noi. La fel ca orice altă plantă, din păcate și begonia rex se poate îmbolnăvi sau poate fi atacată de dăunători. Printre bolile cunoscute ale acestei plante sunt făinarea sau putregaiul coletului. Iar dacă vorbim de dăunătorii cei mai populari care pot ataca această plantă sunt păduchii lânoși sau afidele.
De asemenea, fidele se pot caza foarte frumos pe frunzele acesteia și se pot hrăni cu seva. Dacă ați observat apariția, de exemplu, păduchilor lânoși, aceștia apar ca niște punctulețe pufoase albe pe frunze. Dacă ați văzut că au apărut doar câteva punctulețe, puteți să le dați jos pur și simplu cu ajutorul unui bețișor de vată înmuiat în spirit medicinal. Și atunci, pur și simplu, le dați jos aceste punctulețe. Dacă observați că sunt mulți dăunători prezenți pe plantă, atunci cu siguranță trebuie să izolați această plantă cât mai urgent, ca dăunătorii de pe această plantă să nu atace și alte plante din casă și atunci folosiți orice insecticid destinat combaterii acestor dăunători pe care îi aveți dumneavoastră, pe care i-ați observat pe plantă. Iar ca planta să nu se îmbolnăvească, eu v-aș recomanda să o stropiți o dată pe lună cu biofungicid pe bază de Bacillus subtilis, să o dați la rădăcină cu biofungicid pe bază de Trichoderma. În cazul acesta, aceste biofungicide vor ajuta foarte mult planta să nu se îmbolnăvească și, mai mult de atât, aceste fungicide sunt sigure și pentru sănătatea noastră, mai ales că ținem aceste plante în interior și nu v-aș recomanda să folosiți insecticide sau fungicide chimice în cazul acesta, pentru că este și mai periculos, ele fiind în interior. Iată, dragi prieteni, acestea au fost informații generale privind îngrijirea begoniei Rex. Acum, dacă nu aveți aceste plante, cred că o să mergeți și o să vă cumpărați, pentru că ele sunt într-adevăr absolut minunate. Ele sunt atât de frumoase încât nu-mi vine să-mi iau ochii de pe ele, le tot admir. Le-am primit cadou și de câteva zile le tot admir și cu siguranță vă recomand și dumneavoastră să achiziționați astfel de plante. Puteți să vă luați câte un exemplar și pe urmă puteți să le înmulțiți și să aveți câte plante doriți dumneavoastră. Eu vă mulțumesc că și astăzi ați fost alături de mine. Vă aștept ca de obicei în comentarii cu întrebări și sugestii și vă doresc sănătate, spor în toate și recolte bogate. Ne vedem data viitoare. La revedere!